Deci asta e mămica Asta e mânzului. mamă. Da, vezi că seamănă un pic așa. Da, da, da. Uite. E blând, da? Da. Și uite ce interesant, mă, uite ce aici din zon. Uite cum are ochii. Da, mă, foarte, uite, Dar foarte nu are interesant. albeață sau de alea, că mulți zic ale... Uite, Așa e culoarea lor? Așa e, uite. Așa e, știi? Așa Da, e da, ea, da. uite. Nici n-am mai văzut. Ca la oameni, cum au unii albaștri, știi? Aha, ciudat, da. Ce e, mă, mânzucul, Că mă? grasule, că tu sunt la mumă ta. O termin săraca, ca Ia ce- slavă e apa acum, tot Da. putem. Slăbesc puternic. Zici că numai vreo 5 luni are? Cam așa. Făcut pe toamnă. Ce? Septembrie, octombrie, noiembrie, Chiar care decembrie. ochi? Nu, că așa are eu, vezi că vezi. Da, da, Că da. așa a fost și mama ei, știi, au fost... Nu, cai de munte așa mai mici. Da, da, da. Nu că n-ar treabă. N-ar trebui de becuri. Ce vrei, mă, moacă? Ha? Ce vrei, bă, frumosule? Amar. Amarul tău, că de seamă te sugi ăla tot la... Ai numai apa și mânzul, Atâta, da. da? Frumoși. Te faci mai mare, mă, că te grijești mai mult. Ce fain ai tu, scoma. Eu am crezut că e împletit, uite cum arată și codița, știi? Nu, e tu. Foarte fain. Ce îngrijit e. Îi dau tot E bun, așa arată, și mai ales când aleargă, l-am văzut în alergare. Am crezut că e împletită. Nu, hai. Hai, șuiu, hai. Nu pășești că e. Îți face ciorbă direct. Hai,